O femeie și-a dat în judecată soțul care a bătut-o pentru că s-a jucat PUBG. Din păcate, în secolul 21 există încă oameni care își agresează fizic partenerii de viață. O femeie din Arabia Saudită și-a dat în judecată soțul pe motiv că acesta ar fi bătut-o pentru că s-a jucat PUBG și a refuzat să prepare cafea. Femeia susține că bărbatul a lovit-o în repetate rânduri cu un agal, bandă folosită pentru a păstra acoperământul arab pentru fapte pozitive. După incident, ea a fugit la locuința părinților, iar acum dorește să primească despăgubiri. Victima a declarat că soțul ei nu o lăsa să se joace jocuri video, o activitate care îi face plăcere, deoarece acestea stau potrivit lui în calea îndeplinirii sarcinilor casnice. Femeia susține că ea face totul în casă și că se joacă doar în timpul liber. PUBG în centrul mai multor incidente conjugale. Tot ea spune că ultima dată soțul ei a bătut-o după ce i-a cerut să prepare cafea pentru el și prietenii lui. În acel timp, femeia se juca PUBG și a refuzat să îndeplinească cerința bărbatului. În Arabia Saudită, legea interzice agresarea soției. Amenda în astfel de cazuri este echivalentă a peste 13.000 de dolari. Bărbatul ar putea petrece chiar timp după gratis. Însă, înainte de a ajunge în instanță, astfel de cazuri trec pe la biroul de reconciliere, care încearcă să rezolve disputa dintre cei doi soți în afara sistemului de justiție. Nu este pentru prima dată când PUBG este în centrul unui scandal conjugal. O femeie din Malaezia, în vârstă de 22 de ani, a plecat de acasă pentru a trăi și juca PUBG cu un bărbat pe care l-a cunoscut, se pare, pe internet.